La Mănăstirea Sfânta Treime din Strehaia a avut loc astăzi simpozionul Mihai Viteazul, 420 de ani de la trecerea la cele veșnice. Evenimentul cultural a fost precedat de o slujbă de binecuvântare a monumentului funerar ridicat de Episcopia Severinului și Strehaiei în curtea așezământului monahal spre veșnica pomenire a Marelui Voievod. În cadrul simpozionului, Preasfințitul Părinte Nicodim, Episcopul Severinului și Strehaiei, le-a vorbit celor prezenți despre viața bisericească în timp primului voievod al tuturor românilor. Momentele cheie ale domniei sale au fost evidențiate printre alții și de profesorul Radu Ștefan Vergati, membru al Academiei Oamenilor de Știință din România, și de istoricul Tudor Nedelcea. Programul a cuprins și momente artistice, care au constat în interpretări de cântece și recitări de poezii.